3 capcane la care trebuie să aveți mare grijă atunci când folosiți empatia în vânzări. Prima, confundarea empatiei cu aprobarea excesivă. În situația aia când clientul domină discuția, ți-e teamă să pui anumite întrebări, poate ușor incomode, ca să obții claritate cu privire la nevoile lui. Ce se întâmplă aici? Clientul domină discuția și tu nu o să ajungi la închiderea vânzării. A doua capcană, preluarea problemelor clientului ca și cum ar fi probleme proprii sau internalizarea obiecțiilor clientului. Exemplu simplu. Clientul spune nu am bani. Tu în loc să te gândești, ok, hai să văd ce variantă alternativă îi dau ca să pot să rezolv problema și să închid vânzarea, tu o să te asumi doar că n-are bani și nu o să închizi vânzarea. A treia, neglijarea calității de expert. Și aici mare atenție. Atunci când sunteți un bun ascultător, dar deja vă pierdeți calitatea de expert, adică nu vă mai concentrați pe nevoile clientului și soluția potrivită astfel încât să rezolvați problema, la fel veți pierde închiderea vânzării, pentru că clienții nu cumpără de la terapeuți, clienții nu cumpără de la buni ascultători, clienții cumpără de la experți care le dau soluția potrivită, adaptată nevoilor și bugetului, astfel încât să rezolve problema. Hai, mare grijă cum dozați empatia, să aveți o zi